Dacă nu ești musulman și te uiți la asta, vreau doar să te întreb. Știi care este scopul vieții? Dacă te uiți la scopul, așa cum este prezentat de diferite ideologii, unde fie faci ce vrei, fie nu există niciun scop, atunci gândește-te la asta. Cât de valoroasă este viața și ar fi irosită. Dar lasă-mă să-ți spun ceva. Că există un creator, un singur creator, același creator, care a trimis mesajul lui Moise, lui Avram, lui Isus, lui Muhammad. Pace fie asupra tuturor. Și el a trimis acel unic mesaj, să nu te închini decât unui singur Dumnezeu, să trăiești o viață bună, nu ucide, nu fura, nu răni pe alții. Urmează profetul acelei vremi. Imaginează-ți cât de minunată ar fi viața ta trăind astfel. Ai fi cea mai bună versiune a ta? Da. Și lasă-mă să-ți demonstrez că este un mesaj adevărat. Gândește-te la un om în deșert acum mai bine de 1400 de ani, care nu putea citi sau scrie, care nu avea pregătire în filosofie sau știință, care nu avea acces la niciuna dintre acele informații, venind și prezentând orbitele corpurilor cerești. În Coran, adevăratul mesaj al unicului creator care a fost revelat lui Muhammad, pacea și binecuvântările fie asupra lui, un om fără carte, analfabet, ne spune în capitolul 21, versetul 33, că toate corpurile cerești, soarele și luna, au o orbită. Cum poate un om, în deșert, fără telescoape, fără acea cunoaștere, să știe asta? Nu poți observa. Orbita soarelui. Orbita nu este soarele care traversează cerul în timpul zilei. Aceasta este rotația Pământului. Orbita soarelui este orbita soarelui, care este ceva imposibil de observat cu ochiul uman. Vreau să iei un Coran. Caută acest capitol 21:33 și vei vedea că există un fapt acolo pe care un om pe nume Muhammad în deșert nu ar fi putut să-l cunoască. Pacea și binecuvântările fie asupra lui. Deci cum a știut el asta? Ei bine, ai putea spune că a ghicit, dar dacă te uiți în același Coran, în capitolul 23, versetul 14, se vorbește despre dezvoltarea embrionului și etapele de dezvoltare în interiorul pântecului. Acum, un om fără un aparat de ecografie, fără un aparat RMN, fără niciun echipament medical, cum ar fi putut să știe cum se agață cheagul de partea uterului, cum acel cheag se dezvoltă într-un bulgăre, cum coi se dezvoltă în carne și apoi oase. Și apoi mușchii, care se dezvoltă în jurul oaselor. Cum ar fi putut să știe acele detalii? Imposibil. Din nou, dacă ar fi fost un singur lucru, ai fi putut spune că a ghicit. Dar dacă a spus-o în mod continuu și a avut dreptate, cum ar fi putut să știe? În același Coran se vorbește despre cum adâncurile oceanului au o întunericime de neimaginat. Și sub acea întunericime de neimaginat există valuri sub ocean. Cum ar fi putut să știe asta? Să vedem valurile deasupra oceanului. Da, putem vedea asta. Dar să te scufunzi adânc, fără niciun echipament, fără să fi fost vreodată la un ocean, știind că există valuri sub ocean, ceva ce nu am realizat, până de curând, știind că munții sunt ca niște țăruși, care intră în pământ pe măsură ce se ridică deasupra pământului, fără niciun echipament de foraj, fără nicio experiență în geologie. Cum ar fi putut să știe asta? Ar fi putut ghici de fiecare dată și să aibă dreptate? Asta este. Matematic imposibil. În Coran, în capitolul 30 din aceeași carte, el prezice ceva care este corect din punct de vedere istoric despre înfrângerea romanilor bizantini de către perși și cât va dura 3 până la 9 ani pentru ca ei să revină și să-i învingă pe perși. Cum ar fi putut să știe asta? La momentul înfrângerii, când aceste versete i-au fost revelate de Creatorul omenirii, era imposibil să prezici ceva ce toată lumea credea că nu se va întâmpla. Niciodată. Romanii pierduseră Constantinopolul, ei pierduseră Ierusalimul, ei pierduseră Damascul, fuseseră învinși. Și Coranul a spus că vor reveni o profeție care s-a împlinit. Același profet a avut miracole care au fost observate de milioane de oameni din întreaga lume. Miracole pe care le putem arăta. Până în ziua de azi. Ce este asta? Coranul însuși, un miracol care trăiește în fața noastră, o carte care este memorată de oamenii din întreaga lume care nici măcar nu vorbesc limba, care este păstrată cuvânt cu cuvânt, literă cu literă. A avut miracole fizice, cum ar fi despicarea lunii. Poate un om
singur să despartă luna? Nu. Dar omul care are puterea lui Dumnezeu în spatele lui poate. Și profetul Muhammad, pacea și binecuvântările fie asupra lui, a făcut-o. Și avem mărturii ale martorilor oculari de la adepții săi și de asemenea de la dușmanii săi, de la oamenii care erau arabi și non-arabi, de la oameni din Mecca și Medina și din alte locații geografice, care au fost martori oculari la un astfel de lucru. Mai mulți martori oculari decât majoritatea istoriei în care credeți din acea vreme. Așadar, acum spunem tu, dacă aceste miracole nu-ți dovedesc că acesta este un mesaj adevărat, ce o va face? Acesta este acum un ghidaj care vine la tine de la Creatorul cerurilor și al pământului pentru a urma calea adevărată, aceeași cale a fiecărui profet, mesajul unic pe care toți l-au adus, care este islamul.